pe canalul meu. Eu sunt Victor, iar în acest videoclip vei afla totul despre setările video în Doodly. Dacă apreciezi și te bucuri de aceste tutoriale, te rog dă click pe butonul like și asigură-te că te abonezi la canalul meu. Astfel vei fi notificat atunci când voi publica un nou video din această serie de tutoriale gratuite. Iar dacă ai întrebări despre ce vei mai învăța, lasă un comentariu și voi fi foarte bucuros să-ți răspund. Dacă nu ai încă Doodly, nu e nicio problemă. Îți recomand să accesezi linkul de mai jos, care te va duce direct pe site-ul oficial Doodly, de unde îți poți cumpăra propriul tău software Doodly cu care să creezi chiar tu animații desenate pe tablă. Îți mulțumesc pentru vizionare, acum hai să trecem direct la lecția de azi. În această lecție voi parcurge secțiunea cu setările video în Doodly. Acum vorbesc strict despre butonul de setări video, care este acest buton aici, în colțul din stânga jos. Să nu îl confundăm cu butonul de setări scenă, care este în dreapta sus. Deci, acest buton de setări standard controlează toate setările pentru întregul videoclip, în timp ce butonul de setări pentru scenă este pentru fiecare scenă. Haide să deschidem setările și se va afișa acest panou cu setări video. Voi începe din partea stângă, aici, și am opțiunea de a schimba fundalul. Dacă îți amintești, am selectat un fundal când am ales să creez un nou videoclip, dar pot să mă răzgândesc în orice moment. Butonul acesta îți oferă posibilitatea de a adăuga subtitrare text pentru animația ta, iar acesta de aici, ca o minge colorată, activează funcția Doodly Rainbow. Voi discuta pe larg despre utilitatea acestor două butoane și cum le folosim în tutoriale dedicate pentru fiecare în parte. După ce am selectat un stil de fundal, pot trece la stilul de mână care desenează. Vei observa că pot alege stiluri de mâini, dreptaci sau stângaci. Apoi, în secțiunea cu mâini reale, sunt imagini reale de mâini din care pot alege. Am aici o varietate întreagă și aceasta variază în funcție de opțiunea de background pe care am selectat-o. Pentru tabla albă ai cele mai multe opțiuni. Ai mai puține alegeri pentru tabla neagră și cea verde, în timp ce tabla de sticlă și cea cu background personalizat au la fel. Pot alege de asemenea să nu am deloc o mână care desenează dacă așa vreau. Doodly are de asemenea mâini care desenează asemănătoare cu cele de desene animate, care sunt minunate și pot să aleg din cele două opțiuni, 2D și 3D, sau din nou fără mână. Dacă selectez un background de tablă neagră sau verde, vei observa că mâinile țin de fapt o bucată de credă albă în loc de acel marker negru. Acest lucru se aplică și pentru cele de desene animate. Aici, în extrema dreaptă, pot schimba titlul videoclipului, apoi mai am câteva opțiuni. Videoclipul se termină când, animația e gata sau atât animația cât și banda audio sunt gata. Ies din setări pentru o clipă și vedem că am un videoclip scurt care are un fișier audio mai lung, iar dacă pornesc spre vizualizare, vei vedea scenele și finalul e când animația mea e gata. Deci, în doar o secundă se va opri și e gata, s-a oprit. Tu nu ai putut auzi banda audio pentru că am pus-o pe mute, dar poți observa că banda audio e mai lungă. Și la fel ar fi și dacă aș avea o voce aici. S-ar derula în continuare, dar se oprește pe această ultimă imagine. Atunci, dacă nu vreau asta, să intru în setările video, să schimb acest lucru și să setez ca videoclipul să se oprească atunci când atât animația cât și banda video sunt gata. Dau click pe aplică, iar dacă dau previzualizare, am un clip mai lung. Anterior s-a oprit undeva pe aici, dar acum vei vedea că continuă să se deruleze. Eu aud piesa audio în căști chiar acum și dacă aș avea o narație, s-ar derula și ea în continuare. Depinde doar de opțiunea pe care o alegi în setările video. Bine, să revenim la setări și să continuăm. Ai observat în videoclipul meu că de fiecare dată când trece de la o scenă la alta, tranziția s-a realizat printr-o glisare a imaginii spre stânga și apare o nouă imagine. Să vedem puțin. Aici va glisa și avem o nouă glisare a scenei și
așa va proceda pentru fiecare scenă care apare în acest videoclip. Glisare la stânga este setarea implicită, dar sunt și alte opțiuni. Pot să aleg glisare în sus, în jos, mixare sau chiar panoramare a camerei care arată cam așa. Ai observat cum a coborât până jos în colț? A coborât până la colț, astfel încât acesta este doar un alt efect. Următoarea setare este modul de ștergere. În acest moment e setat în modul inteligent și dacă te uiți aici la această săgeată, observă cum e suprapusă peste o altă imagine, iar când dau previzualizare, mâna va șterge o zonă pentru acea săgeată. Așadar, să aruncăm o privire. Vezi? Degetul a șters mai întâi și apoi a desenat. Acesta este un efect fain, dar dacă nu îți place acest efect, îl poți dezactiva sau îl poți schimba să șteargă cu o radieră. Să vedem cum arată. Deci, mâna a folosit o radieră. Iar dacă oprim efectul, atunci nu va mai șterge nimic. Doar o desenează acum. Modul inteligent de ștergere alternează între modul de ștergere cu deget sau modul de ștergere cu radieră, în funcție de dimensiunea porțiunii de imagine suprapusă. Dacă este doar un colț mic, atunci va fi un deget care șterge, dar dacă se va suprapune peste acest dreptunghi aproape în întregime, ar putea fi în schimb o radieră. Înapoi la setări. În acest colț am setările pentru rezoluție. Din nou, asta e ceva ce alegi la început atunci când faci setările unui videoclip nou, dar le poți schimba oricând și acesta este panoul în care poți face asta. Acum este setată valoarea implicită de 480 pixeli. În opinia mea este puțin prea mică rezoluția, așa că voi schimba și voi seta la 1080. Asta e 1920 ori 1080. Formatul imaginii este în mod implicit restricționat. Lacătul de aici e inactiv. Dar dacă aleg Custom, pot modifica formatul imaginii după cum doresc. Am și alte opțiuni. Pot alege dimensiuni pentru Facebook și Instagram, ceea ce înseamnă pătrat și este exact 1000 pe 1000, astfel încât dreptunghiul acum e pătrat. În cele din urmă, aici jos în colț, activez salvarea automată și asta înseamnă că Doodly îți va salva videoclipul în fiecare minut automat, astfel încât să nu pierzi ce ai lucrat în cazul în care cade programul. Îți amintești că am setat rezoluția pentru Facebook? Vezi? Acum formatul imaginii s-a schimbat din dreptunghi în pătrat. Dacă îți amintești, poți schimba titlul videoclipului în setările video, îl poți schimba și aici sus, foarte rapid și ușor. Vreau să-ți arăt încă ceva. Modul în care poți face o copie a videoclipului, astfel încât să poți face mai multe versiuni ale acestuia. Pentru a face acest lucru, trebuie să mergi în My Videos. Iată videoclipul pe care tocmai l-am creat. Voi face click dreapta pe el și voi alege Duplifică. Acum am o copie a acestuia, poate mă gândesc că vreau o versiune pe tablă albă și mai vreau să am o versiune pe tablă neagră. Dau click pe el pentru editare. Merg la setări, schimb pe tablă neagră și poate să îi dau un nume diferit. Dacă accesez previzualizarea, iată, videoclipul nostru. Și acestea sunt elementele de bază ale setărilor video. Îți mulțumesc pentru vizionare și sper că te bucuri tot mai mult de aceste tutoriale în care învățăm cum să desenăm